Te-am enervat? Mai supărat. Te-ai schimbat un pic la față. Mai supărat. Întrebarea cu numărul 1. Hai să vedem. Bateți tobele. Ai gagic? Cât de repede ai învățat limba italiană? Wow, nu știu dacă mai știu. Ce profil ești la liceu și cât de greu este profilul tău? Este mai greu în comparație cu alte profile din acest liceu sau e mediu sau mai ușor? Salutare dragilor și bine ați venit la un nou video pe canalul nostru de YouTube Român în Italia. Salutare! Astăzi sunt alături de fiica mea Izabela, cei mai vechi pe canal o cunoașteți. Astăzi vreau să facem un video de tip Q&A, de altfel și primul pe canalul nostru pentru că nu am mai făcut videouri de genul ăsta și din câte știu eu nici nu prea este agreat acest tip de video de YouTube în general, așa, cel puțin am văzut noi asta pe canalul nostru de YouTube. Pentru cei care nu ne cunoașteți, suntem o familie de români care trăim de 7 ani de zile aici în Italia. De 4 ani de zile am decis să ne arătăm viața și aici pe YouTube împreună cu voi. Așa că astăzi am pregătit 12 întrebări pentru Izabela, pentru că nu de mult a devenit și spre adolescent, așa am plinit vârsta de 15 ani și atunci pot să fac o conversație cu ea așa de la tată, fiică, nu? Ce zici? Mi-e frică de ce întrebări ai pus. Da? Crezi că sunt rău așa sau? Nu știu. Până una alta, pune și voi un like la video ăsta ca să ne bage și pe noi YouTube-ul mai în față și haideți să începem cu întrebările. Cum spuneam, am ales 12 întrebări. Le-am notate aici pe telefon ca să nu mai stau cu ciornă, îmi este mult mai simplu și începem cu prima întrebare. Nu știu dacă își mai reamintește pentru că avea undeva la 8 ani și o lună când a venit în Italia, dar încercăm să vedem ce își mai amintește și ce detalii ne va da, ce răspunsuri ne va da la întrebările pregătite de mine. Întrebarea cu numărul 1. Hai să vedem. Bateți tobele! Cum a fost primele zile la școală în Italia? Ok, deci să-mi reamintesc puțin. Știu că mi-a fost frică, deci pentru că nu cunoșteam pe nimeni. Da. Și nu știam să vorbesc, nu aveam cu cine să vorbesc. Țin minte că o fată, Da. cum am intrat, imediat m-a luat de mână, m-a dus în clasă, m-a prezentat, mi-a arătat toată clasa, tot și ea de atunci a rămas prietena mea, dar acum nu mai țin legătura cu ea. Da, pentru că stătea în localitatea unde stăteam noi prima dată în chirie, Da. iar după care... Ea s-a mutat. După ce noi ne-am mutat primii, noi am plecat primii de la da. Seno și după aia s-a mutat și ea într-un oraș un pic mai departe, Da. nu chiar foarte departe, dar oricum nu mai locuiește acolo unde stăteam cu chirie și distanța, știți cum e, nu mai ții relația chiar așa. Și tot referitor la întrebarea cu numărul 1, cum ți-a fost cu limba? Dacă îți mai aduce aminte, bineînțeles, pentru că au trecut destui ani de atunci. Cu limba, deci vreau să spun că eu în clasă vorbeam cam jumate română, bine, și jumate italiană nu pot să zic, pentru că Asta după ce ai început să vorbești un pic. Eu mă refer da, chiar la în început primele chiar zile. vorbeam, cred că din ce mi-amintesc, chiar doar în română vorbeam. Da, păi vorbeai în Și- română când spunea profesoara și veneai acasă și te întrebam ce ai învățat și tu, tati, azi? Cum te-ai descurcat? Cum ai vorbit cu profesoarele? Tati, eu am vorbit în română și el în italiană și v-ați înțeles? Da. Pentru că mă înțelegea câteodată, nu știu Da, cum. pentru că Da. plus minus se aseamănă o parte din cuvinte și se face legătura. Da, și în afară de asta aveam o profesoară care, nu știu de câte ori pe săptămână, nu mai țin minte. Aproape în fiecare zi. Cred că da, mă ducea într-o altă clasă și eram decât eu singură cu acea profesoară și mă învăța ea, cred că 2 ore. 2 ore zilnic, da. Da. Asta Cam ca așa. să-ți fie mai ușor să nu stai în clasă cu Da. gălăgia sau să nu râdă copiii și să... Și așa cred că am învățat super repede. Dacă nu aveam chestia asta, nu cred că Da. ajungeam să vorbesc cum vorbesc acum. Așa este. Hai că ai scăpat ieftin la întrebarea cu numărul 1. Trecem la o întrebare cu numărul 2. Cât de repede ai învățat limba italiană? Wow, nu știu dacă mai știu. Îți spun eu că tu nu mai ții Eu minte nu. pentru că aveai 8 ani. Cred că după maxim o lună de zile, nici o lună Nu de zile, cred. ba da, Eu nu mai... ai început să
să vorbești cât de cât, să legi propoziții, fraze, ba da, păi mi-aduc eu aminte, tu erai foarte mică și deja au trecut 7 ani de atunci și n-ai cum să... Era vârsta care, că 7 ani nu e foarte mult de când a trecut, dar doar că erai prea mică la perioada aceea. Cam o lună de zile îți dau eu răspunsul, te ajut eu la... Ok. Credeam că mai mult. Nu, după o lună de zile ai început să prinzi. Bine, nu să vorbești conversațional, dar începeai să faci și propoziții, să legi fraze, să ușor. Asta nu mai ține minte. Trecem la întrebarea cu numărul 3. Cât de greu a fost în clasele 1-8? E mai greu la liceu? Deci, clasele 1-8 au fost, să zicem, medii. Adică n-a fost nici foarte grele, dar nici foarte ușor, da. Dar la liceu simt diferența pentru că este mai greu, este mai mult de învățat, sunt mai multe materii pentru că acum am și latină, am și o materia nouă care este, cum se cheamă și profilul meu, științe umane. Am economie, care eu nu făceam și da, simt diferența că e mai greu, iar de la 1-8 a fost mediu, deci asta e răspunsul. N-a fost ceva greu, mult mai greu este la liceu. Da. Întrebarea cu numărul 4 este ce profil ești la liceu și cât de greu este profilul tău? Este mai greu în comparație cu alte profile din acest liceu sau e mediu sau mai ușor? Depinde, acum tu știi. Profilul meu este științe umane, adică uman, să zic în română, cred că așa. Se înțelege ce înseamnă științe umane. Resurse umane înseamnă în România. Este același lucru. Și vreau să spun că este unul dintre cele mai grele licee, pe lângă științifico. Da. Clasico, este cel mai greu clasico. Da. Și cel după științifico, nu știu, cred că linguistico mai este. Da, aici nu este la noi. Nu, la noi aici nu Pentru este. că noi am vrut să te ducem la linguistico și îți plăcea și ție, dar era la o distanță de 20 de kilometri la Piacenza sau la Fidența să facă naveta. Ce ne-a determinat să nu alegem linguisticul n-a fost distanța sau naveta, doar frica, pentru că orașele mai mari sunt dubioși și știți cum e, la 15 ani să faci naveta nu prea este atât de ok și atunci am ales să rămână la noi în oraș aici și să fac științe umane, nu? Da, și mie mi-era frică. Da. Și în primul rând, măcar nu mai mă trezesc foarte devreme, deci eu pot să mă trezesc un pic mai târziu. Că sigur trebuia să te trezești mult mai devreme. Deci, dintre cel mai greu ai zis că este clasico. Și după care ți se pare mai greu? Științe umane sau științifico? Eu zic științifico, științe umane și linguistico. Deci al tău nu e chiar așa de greu, atât de greu. Nu foarte greu, dar este în top 3, să zicem așa. În top 3, am înțeles, dar nu foarte greu ca să... Nu foarte greu, dar... Da, oricum la noi în oraș era clasic, științifico și științe umane. Da, și după este ITIS și PSIA, dar fac numai băieți acest liceu și nu se învață aproape nimic, deci... Am înțeles. Bun, deci am lămurit-o și cu profilul liceului. Întrebarea cu numărul 5. Este mai grea școala din Italia decât cea din România? Aici fac o paranteză pentru că tu n-ai învățat decât clasa 1, clasa 0, clasa 1 și jumătate din clasa 2, adică un semestru, că după aia ai venit în Italia. Dar cum știai tu clasa 2 în România și când ai venit clasa 2 în Italia, unde era mai ușor, în România sau... Eu zic că era mai ușor aici, aici mai greu în Italia, în România. Da. Și din ce am mai auzit, de exemplu, și din familie, pe parcurs încoace, la liceu. În România am auzit că e mai greu decât aici, deci eu zic că e mai greu în România decât aici. Da? E mai mult de învățat și mai... Aici e un pic mai lejeră școala. Da. Numărul 6, încep acum tot pentru școală, dar așa te iau să vedem ce gânduri ai de viitor. Întrebarea este, vrei să mergi mai departe la facultate sau te oprești la liceu și îți faci o profesională, o pregătire, ceva, nu știu, în orice domeniu? Da, eu vreau să merg la facultate, vreau să merg mai departe. Da, adică vrei să-mi cheltui banii ca să înțeleg că la facultate trebuie să cotizezi an de an. Nici o problemă, important este că îți place și vrei să te specializezi din ce în ce mai mult, că puteai să rămâi și cu liceul și să-ți faci doar o pregătire, o specializare așa și te angajai undeva și lucrai. Dar sperăm că facultatea pe viitor te va ajuta
mai mult să-ți creezi un viitor, o muncă mai ușoară, mai lejeră și mai bănoasă, de ce nu? Legat tot de chestia asta cu școala, cu facultatea, ce meserie ai vrea să practici după ce termini și facultatea în viitor, așa, cam ce ai vrea tu să lucrezi? Ok, deci în viitor aș vrea să profesez ceva la computer, în mediul IT, ceva legat de computer. Da. Pentru că îmi place și la școală, când am făcut 1-8, noi aveam ore care foloseam computerul și adică mă descurcam destul de bine, deci cred că o să... Adică te atrage să fie lucrezi bine. la Da. computer, să Da. îți place, am înțeles. Deci ar fi domeniul IT, ca să zicem așa, nu? Da. Trecem la întrebarea cu numărul 8, un pic mai serioase, așa ca să zicem, nu că astea dinainte nu ar fi fost serioase. Ești mulțumită de viața socială din Italia, adică cu copiii, cu colegii, cum socializezi, stilul de joacă, de ieșit afară față de România? Sincer să zic, îmi place mai mult socializarea în România, cum înțelegeam cu copiii. Aici, nu, adică să zic, nu prea ies afară, pentru că nu prea Numai îi cu cine? lasă. Da. Iar în România, chiar dacă, adică de fiecare dată când ziceam să ies afară, mereu ziceau da, Îți sigur, găseai da, copii cu adică aia, mereu aveai cu era cine. cineva cu care să ies. Exact. Aici e mai greu. Da, și în rest cu socializarea cu ei în comune și la școală și... La școală eu am o socializare bună, Da. adică suntem prieteni toți în clasă și chiar râdem, glumim, dar afară nu prea ieșim. Am înțeles. Din păcate asta este o problemă aici în Europa în general. Să zicem că un pic mai norocoși aici în Italia, dar în alte țări ca de exemplu Germania, Olanda, Belgia, cred că este mai rău. Am trăit pe pielea noastră, dar ideea noastră din ce cunoaștem și noi așa țările, cred că este mai rău, dar în general cine nu recunoaște, cine nu zice că nu e adevărat, nu recunoaște, dar viața socială a copiilor aici este mult mai grea față de cea din România și bineînțeles implicita noastră a oamenilor. Pentru că străinii nu sunt ei atât de sociabili sau sunt doar de fațadă și după care știe ei cum să ne înjure. Trecem la întrebarea cu numărul 9, care este legată tot de România un pic și de Italia, bineînțeles. Numărul 9. Unde îți place mai mult, în Italia sau în România? Și de ce? În ce sens să-mi placă? Să trăiesc? Ca să trăiești, da. Sincer, în Italia, Da. pentru că chiar dacă nu am socializarea asta, Ca și în România. da, este un loc, nu știu cum să zic, Te-ai obișnuit cu școala, Da. îți place, pentru mine e, pot să zic, benefic, cum ar fi, da. și cred că Viitorul crezi că va fi aici. În România, mai bun aici în Italia sau în România? eu zic aici. Da? Și în România, sigur că o să mă duc în vacanță. Da, normal, o să mă asta duc. e... Dar eu zic logic. că Italia. Da? Da. Am înțeles. Să știți că astea sunt răspunsurile ei, nu am influențat-o cu nimic, doar că o mai ajut așa, doar cu o vorbă în plus, dar mai departe asta ca să nu se încurce, să nu spună vreun cuvânt în italiană, ca să... Na. Da, se mai întâmplă, Să nu o știți. dăm cu din alea, come se dice, pe la noi. Mai departe, trecem la ce-ți place ție mai mult, așa, că se și vede pe fața ta, așa, că îți place lucrul ăsta mai mult. Trecem la întrebarea cu numărul 10. Mâncarea italiană sau mâncarea românească? Deci, eu nu cred că pot să aleg din astea două. Eu le aleg pe amândouă. Deci nu e că îți place una mai mult sau una mai puțin, Nu. ambele îți plac. Da, deci ambele ambele îmi bucătării, plac. cum ar veni. Da. Așa. Numai că sigur ai mâncăruri preferate și din România și de aici, din Italia. nu? Normal. Adică din Italia ce-ți place cel mai mult? Paste, Da. deci pe primul. Exact alea care nu sunt bune. Lui cine nu-i place, cui nu-i place pastele? Așa. Pizza, normal. Moartea mea gogoș cu zmoală. O să zic și lasagna, chiar dacă Da. nu prea mâncăm în general. Da. Și un desert, să zicem așa, un desert, tiramisu normal din Italia. Iar din România, Da. e un pic mai greu aici, pentru că sunt mai multe. multe. Adică, 1. Mici. Mici. Cred că cu cartofi prăjit, pentru că combinația Cartofii oricum sunt numărul Da. 1 la tine. o să zic și sarmale. Da. Chiar dacă nu prea le mâncăm doar când, de În exemplu, perioada de Crăciun sau o dată pe vară, Da. că nu să fac Dar sarmalele îmi plac tot foarte timpul. mult, să Și zic plus că am început acum o dietă să ne ferim un pic de Da. grăsimi.
Suntem mai mult pe proteină, adică mai mult piept de pui făcut la tigaie fără ulei sau mușchi de porc fără niciun pic de grăsime. Sau pește. Pește sau carne de vită. În fine, rămăsesem la sarmale. Hai să zic și un desert. Da. Care cred că e românesc. Amandina. Amandina, da, e prăjitură așa. Ce să... Nu știu ce să mai zic. Și mai sunt, dar nu vin acum în minte. Cred că astea rămân. Oricum, ești și cu România și cu Italia. Da, nu poți să aleg. Nu poți să alegi niciuna nici alta, le ai pe amândouă în calcul. Da. Întrebarea cu numărul 11, care zonă de aici din Italia unde locuim acum, nu luăm România în calcul, îți place mai mult? Aici unde stăm la apartament sau de la casa cea nouă, de la țară, cum îmi place mie să-i spun? Care eu zic la vilă, deci să fie clar. Deci tu ești cu vila. La vilă. Așa. Și zona preferată este, bine, acum nici nu o cunoști foarte tare pe cea de acolo, doar că știi că ai marea aproape. Deci, și aici e cam greu, pentru că aici ești mai aproape de orașe mai mari, mai cunoscute, cum ar fi Milano sau, nu știu, Bologna. Și acolo este destul de aproape, Ferrara sau 50 Bologna. de kilometri Bologna. Mai departe e Bologna de aici acolo, până la Bologna decât de acolo până la Bologna. Deci e cam greu, dar cred că o să aleg unde avem casa. Pentru că... Adică la curte, acolo la țară. Da. În primul rând pentru că este și marea și aproape. Eu iubesc marea. Îmi place pentru că sunt și zone frumoase, cum ar fi, nu știu, Veneția, Rimini, chiar și Bologna, cum am zis mai devreme. Da. Îmi place pentru că avem curte și avem un loc verde unde pot să... Nu foarte mult, dar pentru câteva flori în spate să amenajăm un pic, să avem unde să stăm la umbră, să ne relaxăm. E de ajuns pentru ce ne trebuie nouă. Deci alegi? Casa, unde avem și curte, deci aici cum zici tu la țară, pentru mine la vilă. Aici stăm datorită situației, să zicem, deocamdată locurile de muncă sunt aici ale noastre, ea e cu liceu aici, dar în viitorul apropiat, cine știe, poate 3, 4, 5 ani, că liceul 5 ani durează aici în Italia. Cam mult, dar asta este. Vedem care va fi situația pe mai departe. Deocamdată, tati, trebuie să stăm aici, acolo vom merge weekendurile și... Da, nu e că aici nu-mi place, îmi place și aici, dar aleg acolo. Întrebarea cu numărul 12, de altfel și ultima întrebare, am ales decât 12 ca să nu te chinui așa tare să te torturezi. Să știi. Nu, că stai liniștită, că nu e nimic greu. Unde te vezi în următorii 10 ani? În Italia sau în România? Următorii 10 ani fiind peste, adică... La 25 de ani. La 25 de ani, exact. Eu zic aici, eu aș vrea aici. Deci tot aici ți-ai vede un pic plus minus viitorul. Nu se știe ce-ți rezervă, că poate ce oportunitate îți vine și din România, dar... Eu zic aici, eu vreau aici. Da? Da. Te-ai învățat aici, nu? Nu mai place adică îți place România ca și vacanță să te duci, dar ca să trăiești... Dar dacă ai avea în România veniturile care le avem noi lunare... Păi normal că m-aș întoarce imediat. Deci ți-ar place mai mult. Asta înseamnă că în Italia stăm mai mult, nu neapărat de dragul Italiei, datorită, cum să zic, venitului economic care... Da, pentru că... Datorită veniturilor care le avem aici, nu? Bine, și Italia e foarte frumoasă, adică nu e țară, exact, normal, nu putem să spunem că este o țară urâtă, dar dacă ai avea familia noastră, dacă ar avea veniturile de aici din Italia în România, ai vrea în România, nu? Da. Corect. Și noi am vrea acasă, dacă aș putea să lucrez și eu pe 2500 de euro, nu mai plecam din România și rămâneam acasă. Astea au fost întrebările 12. Deci au fost ok, nu... Te speriai, da? Hai că mai am una, pun și a 13-a, să nu zici că ți-am dat numai întrebări ușoare. Ai gagic? Păi răspunde dacă ai zis că au fost întrebările ușoare. Nu am! Spui și hotărât așa, nu? Nu am. Nu? Te-am enervat? M-ai supărat. Te-ai schimbat un pic la față. M-ai supărat. Gata, închidem acest vlog, pentru că m-ai supărat rău. Pa! Astea au fost întrebările, hai că au fost ușoare, recunoaște. Au fost ok, în afară de ultima. Ultima am dat așa ca să, la glumă, tati, ca să prindă bine la vlog. Pentru voi, dacă v-a plăcut acest video, v-aș ruga în comentarii și vreți să mai vedeți acest gen de video,
chiar cu toată familia sau să vă răspundem tot așa, să facem un Q&A cu... Poate ne puneți chiar voi întrebări. Asta vreau să zic, să vă dăm răspunsuri la întrebările voastre, la curiozitățile voastre. Dacă aveți curiozități și mai vreți video de genul, cu toată familia să zicem, puneți întrebări în comentarii, eu le adun într-o perioadă și după care mai facem un video de genul. Bineînțeles, dacă v-a plăcut, iar dacă v-a plăcut, puneți un like la acest video, mare like, ca să meargă cât mai în față la YouTube. Abonați-vă și voi, că e gratis, nu costă nimic. Cum am spus și la început, știu că acest gen de conținut nu dă bine la noi pe canal. Cred că este un trend mai vechi. A fost între, să zic așa... Da, mai face lumea acum, dar depinde și de urmăritori și de numărul urmăritorilor. Noi, având până în 5.000, sub 5.000, e un pic mai complicat. Dar sperăm că ușor o să creștem și noi cu ajutorul vostru. Vă mulțumim din suflet. Dacă ați auzit ceva pe fundal, a fost un din ăla de odorizant de cameră care a spruțat așa. Cu ajutorul vostru sperăm să creștem și noi cât mai mult, așa că abonați-vă la canal, puneți un like și până data viitoare vă țuc de revedere. Ciao! Și de data asta vreau să fac eu așa.